Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi aveam de gând să vă prezint două trotinete electrice, însă am fost brutal întrerupt de acest telefon Galaxy A80. Un telefon pe care îl aștept de ceva vreme și ar fi undeva seria de top din seria mid-range a lui Samsung. Bineînțeles, am auzit că există în coacere și Galaxy A90, dar până atunci haideți să deschidem cutia de la A80 și să vedem ce ne oferă un telefon mid-range de aproape 3200 de lei la momentul review-ului. Ar trebui să fie stelar. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. În caz că nu știați, Galaxy A80 este telefonul de la Samsung cu o cameră rotativă și un sistem mecanic de slider. Dar hai să ne uităm mai întâi la această poză. Telefonul nostru este negru și are acest inel de jur împrejurul camerei de culoare aurie și pe spate avem câteva informații de la producător și anume New Infinity Display, Super Fast Charging. De asemenea avem 4G, nu înțeleg de ce mai trebuie să specifice acest lucru în 2019. În schimb avem un ecran Full HD plus Super AMOLED, cameră rotativă de 48 plus 8 plus 3D Depth Camera, 128 de GB spațiu de stocare intern și 8 GB RAM. Sună promițător, sună bine și sună delicios. Dar hai să vedem dacă se ridică la așteptările noastre. Suntem întâmpinați de telefon care arată foarte bine din punctul meu de vedere la prima privire. Am să-l dau jos de aici. Wow! Este foarte lucios și destul de greu. Dar vom vorbi despre acestea imediat. Am să las deoparte telefonul. Hai să aruncăm o privire în cutie. Avem încărcătorul și de data aceasta este un încărcător USB tip C, USB tip C. Puterea acestuia este de 5V 3A sau 9V 2,77A. Așadar va încărca telefonul destul de rapid și acesta nu ar trebui să fie o problemă. Este mic, compact și negru. Mai departe, în aceste două cartonașe avem cablul de alimentare și transfer date USB tip C, iar aici, în celălalt cartonaș, avem o pereche de căști. Este o pereche de căști simplă, în schimb avem o mufă USB tip C. Așadar, Samsung s-a dat și el pe brazdă, acum nu mai avem mufă jack, îmi pare rău să văd acest lucru, iar aceste căști seamănă cu modelul de pe S4 și S5, acele căști albe, dacă mai țineți minte, unele dintre ele aveau un model similar, doar că pe culoarea alb. Acum, hai să ne uităm la telefon, înainte de a-l porni. Arată foarte futurist din punctul meu de vedere, are niște linii de design îndrăznețe din perspectiva mea și îmi place foarte mult cum este încadrată această cameră pe mijloc, mă rog, aceste camere sau modulul complet cu cele 3 camere. Foarte lucios, destul de greu telefonul, puțin inconfortabil de ținut în mână. Chiar și dacă ai o mână destul de mare, este destul de greu să ajungi în partea de sus a telefonului. Îl poți cuprinde bine mersi de jur împrejurul lui. Pe partea din stânga avem cele două butoane de volum și, în cazul în care nu ați observat, nu mai avem butonul de Bixby. La baza telefonului avem sertarul pentru SIM, mufa de încărcare și, mai nou, și pentru semnal audio USB tip C, microfonul principal și grila difuzorului. De asemenea, pe laterale, în stânga și dreapta, avem și cele două benzi GSM, iar pe partea din dreapta avem doar butonul de power, două mufe GSM pe care le putem regăsi și pe partea din stânga, aici și aici. Bun, cam asta ar fi despre acest telefon. Pe spate avem doar camera cu logo-ul Samsung, câteva inscripții de la producător, iar pe partea din față avem un ecran complet. Hai să pornim telefonul și să-i facem un setup inițial, să-l butonăm, teste sintetice și, în fine, știți voi povestea.
Imediat ce am deschis telefonul, am observat cât de mare este ecranul. Cu o diagonală de 6,7 inch, ai putea spune lejer că este un phablet, însă este salvat de marginile subțiri ale acestuia. Display-ul se întinde pe aproape toată suprafața frontală și ocupă aproximativ 85,8% din aceasta. De asemenea, experiența de vizualizare nu este întreruptă de vreun breton sau punch hole, așadar o adevărată experiență full screen. Cu o tehnologie Super AMOLED și o rezoluție Full HD+, conținutul va arăta clar și bine saturat, cu culori vii și nuanțe adânci de negru. În cazul în care nu ești mulțumit de tonul de culoare, poți modifica câțiva parametri din meniul telefonului. Acum că am vorbit despre display, hai să vorbim puțin și despre construcția acestui telefon. Sticlă Gorilla Glass 3 pe față și Gorilla Glass 6 pe spate, cu o ramă de aluminiu foarte bine definită, foarte bine închegată și nu simți absolut nicio imperfecțiune la mână. Acest telefon are un senzor de amprentă sub ecran care este destul de lent din punctul meu de vedere. Am văzut senzori optici mai rapizi, însă acesta este destul de lent și cam este singura ta opțiune de a debloca telefonul. De ce? Pentru că nu avem opțiune de deblocare facială. În ceea ce privește sistemul de operare, suntem la zi, avem Android 9 și, bineînțeles, Samsung UI. Iar cei de la Samsung promit să updateze acest telefon și la Samsung UI 2.0, însă nu avem mai multe detalii decât acestea. Experiența de utilizare este asemănătoare cu orice alt telefon Samsung și, sincer să fiu, nu știu cum au reușit de data aceasta să facă interfața să se miște atât de fluid. De ce? Pentru că avem un Snapdragon 730. Este un procesor octa-core, 2 nuclee la 2,2 și 6 nuclee la 1,8 GHz. Spre deosebire de celelalte modele cu aceeași interfață și, bineînțeles, tot din clasa mid-range, sincer să fiu, nu știu cum au reușit ei să facă acest lucru, însă totul se mișcă fluid, totul se mișcă cât se poate de snappy, să spun așa. Nu am absolut niciun lag și nicio întârziere în momentul în care deschid vreo aplicație. Hai să deschidem un ecran cu alb ca să vă faceți o idee despre cum arată acest full screen. Nu este bezel-less și nu se apropie de Mi Mix-ul original, dacă mai țineți minte, chiar dacă avea acea bărbie imensă, muchile erau foarte mici și îți dădea acea senzație de telefon full screen. Însă este un pas în față, îmi place faptul că nu avem notch, nu avem nici punch hole, este un ecran cât se poate de frumos din punctul meu de vedere și ai o experiență plăcută, neîntreruptă și, bineînțeles, poți să-ți plimbi mâinile să pui absolut oriunde, orice pe ecran. Hai să vorbim puțin despre acest Bixby Home pe care îl poți dezactiva, bineînțeles, însă nu mai avem buton de Bixby. Aleluia! Chiar dacă în ultimele versiuni de software te lasă să remapezi butonul de Bixby, acum s-au gândit să-l dea la o parte și să nu mai poți să-ți aprinzi lanterna sau să pornești camera sau aplicație sau mai știu eu ce, orice altceva. Însă nu mă deranjează faptul că nu mai avem buton de Bixby, îmi place faptul că pot dezactiva Bixby și, bineînțeles, pot seta altă aplicație ca asistent predefinit. În cazul acesta, bineînțeles, este Google Assistant. Hai să ne uităm și în testele sintetice. Voi începe cu Geekbench 4. Mergem aici sus, dăm pe Device, History, 2517 puncte în single și 6950 în multi. Un scor decent, aș putea spune, pentru un telefon mid-range și se apropie de flagship-urile de acum câțiva ani de zile. Hai să vedem cum ne-am descurcat și în AnTuTu Benchmark, 207.435 de puncte scorul total și în cazul în care sunteți curioși aveți aici afișate și celelalte scoruri. În ceea ce privește experiența totală de utilizare a acestui telefon, adică rapiditatea cu care se mișcă prin aplicații, interfața de la Samsung care este actualizată și a început și mie să-mi placă în ultima vreme, spre deosebire de TouchWiz-ul vechi, este o experiență completă, o experiență full screen și îmi place foarte mult cum se simte telefonul sau senzația pe care o ai atunci când ții un dispozitiv cu un ecran destul de mare și ai posibilitatea să vezi de sus până jos, fără ca privirea ta să se mai intersecteze cu un bezel mai gros, cu un breton, cu mai știu eu ce alte elemente de construcție ale unui telefon, cum ar fi
hai să spunem, notch-ul de pe LG-ul meu. Am mai rămas să vedem cum se descurcă acest telefon în jocuri și bineînțeles am descărcat PUBG Mobile. Jocul arată foarte bine, iar acesta a recunoscut hardware-ul telefonului și setările au fost automat date pe maximum. Hai să aterizăm aici în casă. Momentan îmi plac texturile, îmi place cum se mișcă și vreau să menționez faptul că nu s-a încălzit aproape deloc. Ați văzut că mereu spun că majoritatea telefonelor se încălzesc în zona din spate, în zona unde este pus procesorul, însă nu este cazul și lui A80, care se descurcă mai mult decât decent până în momentul acesta. Jocul se mișcă foarte bine, animațiile sunt fluide, experiența de gameplay este neîntreruptă. Singurul inconvenient ar fi faptul că sunt tăiate colțurile puțin, sunt mușcate de această curbură a ecranului, însă nu mă deranjează atât de mult. Cred că ne apropiem încet de era telefoanelor care nu au nevoie de ultimul model de procesor pentru a-ți crea o experiență de flagship, să spunem așa. Chiar dacă acest telefon nu este flagship, se simte ca unul și mai ales la capitolul acesta de gameplay și cursivitatea cu care se mișcă prin meniu, dacă îi dai cuiva acest telefon și îi dai un Snapdragon 855 în mână, probabil nu o să poată să facă diferența doar dacă este pasionat sau are un ochi cât se poate de agil. Hai să mergem mai departe și să vorbim despre camerele telefonului. Galaxy A80 iese în evidență nu doar prin ecranul full screen, ci și prin sistemul motorizat al camerelor, ce diferă față de cea mai întâlnit pe piață. Acestea sunt montate pe un slider ce se ridică din partea de sus a telefonului, iar apoi se rotesc 180 de grade, servind astfel ca și cameră de selfie. Senzorul principal este de 48 de megapixeli f2.0 și este acompaniat de o lentilă ultra-wide cu senzor de 8 megapixeli f2.2 și o cameră time of flight 3D cu f1.2. Aplicația camerei este familiară, foarte ușor de folosit, însă pentru acest segment de preț îi lipsesc o grămadă de funcționalități. Ei bine, după cum am putut observa, camera se descurcă destul de bine, însă nu se ridică la nivelul așteptărilor mele. Și de ce spun acest lucru? Nu pentru că aș fi eu extraordinar de pretențios, însă dacă ar fi să comparăm senzorul principal de 48 de megapixeli în comparație cu ce există pe piață, să spunem Xiaomi sau Huawei, e bine, acest senzor nu reușește să capteze atât de multe detalii precum ceilalți competitori. De asemenea, mai o chestie pe care nu o înțeleg, de ce am un telefon de aproape 3200 de lei cu f2.2. Deja suntem în 2019 și telefoanele entry-level și mid-range au început deja să aibă camere cu senzori foarte buni și cu diafragmă f1.6, 1.7 sau 1.8, ceea ce înseamnă că au o luminozitate foarte bună a lentilei și captează cât mai multă lumină. Asta nu e tot. Tocmai ce voiam să mă plâng despre acele funcționalități care lipsesc din cameră. Până să mă așez eu pe scaun aici, până să pun luminile și până să reglez tot ce trebuia să reglez, telefonul a bipăit și m-a anunțat că avem un update. Un update care afirmă, sau mai bine spus, susține faptul că ar îmbunătăți stabilitatea camerei și adaugă funcția de autofocus în momentul în care vrei să tragi un selfie. Tocmai ce voiam să mă plâng despre acest lucru, pentru că nu înțeleg cum funcționează sau cum au gândit-o cei de la Samsung, în ideea în care am camera pe spate, da, care în momentul în care vreau să fac o fotografie în această poziție pot bine mersi să fac autofocus. Dar în momentul în care ridic camera și camera este îndreptată spre mine, ca și atunci când vreau să fac un selfie, telefonul nu mai face autofocus. Nu înțeleg de ce. De ce a existat acest lucru și de ce a fost nevoie de un update care să adauge această funcționalitate când ea există de la bun început pe cameră, doar că din software era limitată. Încă o plângere pe care o am asupra acestui telefon este absența modului Pro. Chiar dacă mă lasă să fac modificări asupra balansului de alb, asupra ISO-ului, nu mă lasă să fac focusul manual și nu-mi dă alte opțiuni pe care le vedem pe flagship-urile de la Samsung, telefoanele LG și majoritatea telefonelor de la Xiaomi și Huawei când vine vorba de modul manual. Adică, da, ok, am înțeles, este un telefon mid-range, dar este un telefon mid-range foarte scump. Se apropie ușor de tot de prețul lui S10. Culmea, tot telefonul lor, care are niște capabilități și niște performanțe
per total mult mai mari decât acest model. Încă o chestie și am terminat, îi voi face update-ul și voi reveni la voi cu aceleași fotografii făcute în aceleași locuri și bineînțeles cu un update asupra interfeței să vedem dacă s-a schimbat ceva sau nu s-a schimbat ceva. Un lucru pe care l-am observat este lipsa abilității telefonului de a selecta între lentile în momentul în care vreau să fac o panoramă. De ce? Nu înțeleg. El selectează automat lentila wide și atât. Nu mă lasă să selectez între cele două lentile când vreau să fac o panoramă. Per total, la capitolul cameră sunt puțin dezamăgit. Și de ce spun dezamăgit? Dacă ar fi un telefon de, nu știu, să spunem 1300, 1500 până în 2000 de lei, inclusiv 2000 de lei, nu aș fi avut ce să comentez. Dar la 3000 plus mă așteptam la mult mai multe capabilități și la o mult mai bună performanță pe partea de cameră. Am revenit cu pozele de după update. Diferențe extraordinar de mari nu sunt, însă acestea sunt vizibile doar în momentul în care ai termen de comparație. În cazul primelor două seturi, deosebirea nu este majoră. Totuși, aș fi vrut să văd ceva mai multe detalii pentru 48 de megapixeli, însă, până nu o să vedem senzori de dimensiuni mai mari, degeaba avem număr mare de megapixeli. Mici diferențe se observă în cel de-al treilea set, fotografia fiind puțin mai clară în zona de focus. În final, ajungem la setul 4, unde se observă ceva mai multe diferențe. Prima, zona 1, unde camera a reușit să surprindă mai bine textura ușii de metal. Dacă mărim puțin fotografia, putem vedea că în zonele încercuite, după update, elementele sunt mai bine conturate, iar muchile mai bine definite. Textura lacătului este ceva mai clară, în timp ce zonele ruginite par mai apropiate de realitate. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Din punctul meu de vedere, Galaxy A80 este un mid-ranger în toată regula. Avem un procesor de rang mediu 730 și bineînțeles o cameră mediocră din punctul meu de vedere. Să nu uităm și să-i acordăm credite la capitolele la care din punctul meu excelează, cum ar fi construcția și finisajul, senzația pe care o ai când ții telefonul în mână și îl manipulezi, la faptul că ai un ecran full screen și experiență de vizualizare complet în momentul în care vrei să te uiți la un film sau la un videoclip pe YouTube, și să nu uităm de sistemul de operare, care se mișcă uimitor de rapid pentru un Snapdragon 730. Ceea ce consider eu că scade sau ceea ce consider eu că dă telefonul acesta cât se poate de mult înapoi este calitatea camerei. Și bineînțeles nu doar calitatea camerei, ci și faptul că îi lipsesc anumite funcționalități pe care le vedem la telefoanele premium. Și de ce mă plâng de acest lucru? E bine, prețul de lansare este undeva la 3200 de lei. La 3200 de lei, dacă mai strângi 200 de lei în plus, îți poți cumpăra S10 liniștit. De asemenea, există și Galaxy S10e, modelul mai slăbuț, să spunem așa, a seriei S10. Modelul acela are o cameră mult mai bună decât aceasta, iar modulul principal de cameră este același ca și S10. Așadar, calitatea este asemănătoare și mult mai bună decât la acest model. Încă un lucru pe care eu nu-l agrez, sau mai bine spus, nu îl înghit, este faptul că am un telefon mid-range fără jack. Da, dacă ai fi Xiaomi și ai vinde telefonul la 1500 de lei, nu m-aș plânge. Dar la 3200 de lei, un mid-range și fără jack, ceva nu se pupă, ceva nu-mi convine. Ecranul este decent, aș putea spune, dar poate o rezoluție mai bună nu strica sau o densitate mai mare de pixeli. La fel, n-ar fi stricat. Totuși, rămâne la atitudinea ta dacă vrei să achiziționezi acest telefon sau nu vrei să achiziționezi acest telefon. Din punctul meu de vedere, consider că Samsung s-au grăbit, însă au reușit să uimească, sau mai bine spus, A80 are și factorul wow. Adică modulul camerei, care, deși nu este unic pe piață, este unic prin implementare. Dar să nu uităm că în trecut, inclusiv Samsung au avut o cameră rotativă pe unul dintre modelele lor cu clapă. Nu era motorizat, trebuia să rotești manual camera, să o dai de pe spate pe față, însă au existat diverse modalități pentru o cameră ca aceasta să se rotească. Aici se încheie și episodul de astăzi. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate, iar până data viitoare nu uita să-ți dai cu părerea despre Galaxy A80 în secțiunea de comentarii de mai jos. Și chiar sunt curios să știu ce gândești tu despre acest model care are de toate, dar nu reușește să le facă pe toate.